Deci avem aici o mașină, nu ne-am mai jucat un joc de prea mult timp. Și avem aici un Mustang. Că e, nu știu nici eu. Face o mai ca mine. Îți opresc motor. Bine. Suntem băgați în oră. Suntem băgați în oră. De la interior arată aproape la fel. Așa arăta, bă, dar asta e prima mașină din joc care am avut. Apoi, bă, dar du-te în pula mea de fel. Ai două mașini, a fost asta. Haideți, toate mașinile urmăresc pentru că am făcut invaziune fiscală. Să vă bag în gură. Poate nu mai bine. Îi băgași tu în mine în pizza. Ok, ai făcut o mașină mare, rezistentă, asta e. Du-te în pana mea. Băi, ce tragi! Tu-s morții! Da, nu se întâmplă la joc! Uite ce face drift! Mi-am dat nu dat. Tu-s morții! Bate-te la interior, poate mai bine.
să-mi sus driftul. Aici să avem diferite mașini și fiecare. Mergem cu prima mea mașină de pe joc. Asta e cea mai proastă mașină. Ce cred că s-a întâmplat? Eu nu cred că ceva cu noi. A lovit externa și așa a ajuns mașina. Oare mai treia în mașină? Eu nu cred. Ok, mai treia eu dacă. Ce cred? Da, să fac așa pe spate. O să vedem acolo se întâmplă de aici. Unde-i mașina? E aici. Ce vorbim? Ok. Hai să alegem Lamborghini. Poate asta e bun. Lamborghini, Ferrari, Porsche. Level die! Level die! Dar nu te bucuri cu Lamborghini, te bucuri cu Lamborghini, te bucuri tare! Gata, cam ce s-a fost episodul, pa, pa!